Cine e pe margine să nu intre în teren, vă rog. Țino, țino. Bine, mă. Început bine. Ah, bravo, bravo, mă. Hai, stop shoot frumos. Apărare, băieți, apărare! Bagă mâna din coș. Aici, în stânga. Chibrit sau nu știu ce am aici. Eticheta nu știu pe unde am pus. Bravo. 2-1 pentru noi. Hai, hai. Hai, brava sferă. Frumos. Ah! Mamă, dacă era și coș. Dacă era și coșul. Hai, sferă. Bună ziua de ieri. Joacă! Bravo, bravo. Scoate, scoate. N-are nimic, n-are nimic, lasă, n-are nimic. Hai, hai! N-avea voie, mi se pare, dar trebuie să o scoate. Mi se pare că acolo putea, dar nu, mă, de aici nici eu nu s-a mărit pe. Hai, mă, bagă și tu de la libere. Hai, una! Hai, sferă, bagă de la libere. Mamă, nu se... Hai, noi! Unde dai tu așa? Nu lași, nu lași! Hai! Bine! Poți afară, la alerga! Du-te o marș după adoare, soare, pe degeaba stai! Nu dă nimic, băi! Recuperează acolo, stai singur la o marș! Schimbă! Scoate afară, bate sub panou, Edi! Bate sub panou, că vezi unde acolo! El mai rău mari la schimbă, la 3! Sus, recuperează-ți acolo! Hai, nu nimic, nu nimic! Bravo, mă! Sunt 5 minute. Hai, Antonio, acum!
Hai, mă! Hai, aruncă! Apărare! Hai, ce adică? Hai, băieți! Evită el! Ce mă stă? Concentrare! Nu vă grăbiți! Unde? Hai! Bravo, băieți! Hai! Nu vă grăbiți! Du-te cu ea acolo. Aici, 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 aici. Apă? Hai, speră, te rog, se poate. Hai, mă, bravo, mă. Hai! Apărare, apărare! Sus mâinile, Antonio! Ce? Nu a fost. Nu vă grăbiți! Nu fii stânga, mă, Sisi. Albu, bravo! Albu! Eu am transpirat tot. Coș! Coș și faul, bravo! Dacă o bagă și pe astea am bătut. Caută-mă, caută peste tot, că filmez. Nu știu, sau în dreapta, nu știu, vezi și după unde ce și cum am. Ah. Stai. Chibritul, ia chibritul. Bravo, băieți! Apărați-vă, mama! Apărați-vă! Antonio, ai grijă acolo! Turma! E coș. Turma, apărare! Are nimic, lasă. A treia. Nu-i nimic. Câte are? Cine speră? Speră, ai grijă, ai 3. Bravo! Lasă-l din afară. Nu lăsa, nu lăsa! A trecut timpul. Speră, ai 3. Mai e un minut, băieți, hai! Haideți, băieți! 8, 7, 6, 5. Gata. Turma, mă! Ține, ține, ține. Antonio, sus mâinile! Așa, așa, bravo! Mâinile! Bravo! Mâna sus, bravo, ăla e! Aici. N-ar nimic, n-ar nimic, e bine. Avem 6, 50 de secunde, zic că-i batem. Turma! 50 de secunde! Și cum să-mi luarcă la sub braț? Ah, să băgat, băgat mea. 4, 6! Haide, haide! Ăla e!
tactica lui Sorin. Tactica lui Sorin. Bag-o. S-au apropiat. Noi! Ține mingea, ține mingea! Nu, ușor! 3. Bravo! Hai! Prinde Antonio! Trage-ne Antonio! Nu mai au cum. Apărare, atât! 10 secunde! Apărare! Până sus, atât! Sus! Ești, ia, ține-te! 6, 5, Ține-te! 3, 2, Gata! Bravo, mă!